Bună ziua! Numele meu este Dore Rizea și în minutele următoare o să vă demonstrez cât de rentabilă este cultivarea trandafirilor pentru dulceață. Din ce în ce mai mulți sărani români au început să-și calculeze rentabilitatea muncii pe care o prestează. După efectuarea acestor calcule, ei și-au dat seama că dacă cultivă trandafiri pentru dulceață, au un profit mai mare decât dacă ar cultiva porumb, grâu sau cartofi. Pentru acest motiv, vin în întâmpinarea dumneavoastră pentru a vă arăta concret cât de profitabil este să ne apucăm să cultivăm trandafiri de dulceață. Dacă ai o suprafață de minim 100 de metri pătrați, poți să te apuci să cultivi trandafiri. Investiția inițială pentru cumpărarea de butaj de trandafiri este de 3500 de lei. De pe această suprafață se recoltează aproximativ 100 de kg de petale de trandafiri. Din această cantitate de petale se obțin circa 1600 borcane de dulceață și cum prețul unui borcan este cuprins între 10 și 12 lei, putem să calculăm că venitul obținut este de minim 16.000 de lei. După ce scădem investiția inițială și cheltuielile de regie pe care le avem, putem avea un profit minim de 10.000 de lei. Acum, dumneavoastră rămâne să stabiliți dacă acest profit rezultat de pe o suprafață de 100 de metri pătrați este mult sau puțin. Dar, la un calcul în care ai cultiva 1200 de butași de trandafir, sigur profitul este altul. Având în vedere că trandafirii pentru dulceață înfloresc toată vara, de la acești 1200 de butași se obțin aproximativ 15.000 de borcane de dulceață. La un preț tot de 10-12 lei per borcan, vom avea un venit de aproximativ 150.000 de lei. Dacă se scad de investiție inițială, precum și cheltuielile de regie, vom obține un profit de aproximativ 100.000 de lei. Având în vedere că românii au început relativ de puțin timp să cultive trandafiri pentru dulceață, putem să ne inspirăm de la vecinii noștri bulgari care au în tradiție cultivarea trandafirilor atât pentru dulceață cât și pentru uleiul de trandafir. Și dacă la ei această cultură se face de peste 300 de ani, de ce să nu ne apucăm și noi românii de cultivarea trandafirilor de dulceață? Așa că haideți să trecem la plantarea și creșterea trandafirilor care ne pot umple sufletul de frumusețe și buzunarele cu bani. Pentru a afla mai multe detalii, accesează site-ul de mai jos.